Astăzi o să ne jucăm toca-boca. Ok. Tata vrea să-mi strică registrarea, nu dați-mi în seamă. Puh. Am spus odată de unde apare așa ceva, că eu de-abia l-am aruncat și nu știu de unde apar. Dracu. Se întâmplă. Am și pun asta. Ce dracu-i prost toca-boca mea. Beijo. Что сука тут не пошел? Эй, чара сороче. Ok, hai să facem registrare, hai. Bun. Nu. Nu e aici spaghetti. Mă duc să cumpăr și eu. Nu. Du-te mă de aici, vreau să o de. Îți toate hainele mele aici. Asta să mă duc la să mă duc să-i dau la hainele la ăla, mă trec. Asta! Ce dracu face cățelul în casă, mă? Nu s-a... Ok. Vedem dracu misarul. Cam așa. Aici doamne cățelul. No. Du-te mă, chiar doarme. Mă, du-te! Asta doarme. Da, du-te! Hai să mă schimbăm.